găsit ceva! Am găsit o pulă pe jos! Uhu! Tu mânci pulă de pe jos? De ce ești? Gâțcanul e sub bancă. Ce dracu, bă, pulă? Mă, căcatule. Nu, vreau pizdă. E simțit că ți-o mă fura pizda. Să-l văd. Au, ce m-a pușcat de fur? Taci. Au, ce m-a pușcat iar de pulă? Bă, ce m-a pușcat de pulă? Ce mușcă pizda mea? Și pe mine m-a mușcat. Aoleu, pizda! Aaaa! Pizda umblătoare! Aoleu! Au! Au! Eu plec de aici! Fuge lumea grăbită, cu cara fur! Plecați! Plecați! Mă fut! Hai să te fut în cor, gâscanul dracului! Ce mai nu-l fute? De ce ne putem fute și doi așa? Zi odată! Eu stau fula mică. Da, mulțumită, doamnă femeie. De asta. Da, mulțumită. Zi. Zi. Bine, sunt mulțumită de asta. Gâscă, bagă mai tare.